Hei, ea nu știu câta oară când dau drumul la filmarea asta și de fiecare dată când dau drumul, uit complet ce am vrut să zic. Bun, astăzi din seria Quarantine and Chill, bem o cană de cafea sau mă rog ce mai rămas în ea că am mai puțin de jumate. Filmez din cameră de la piciul ăsta mic. Dacă auziți gălăgie, el e jos afară, eu am geamul deschis. Place să ascult ce vorbește, trag și cu urechea. Dar azi nu vorbim de make-up, nu vorbim de fashion, de campanii, de... Nu. Astăzi m-am gândit să vorbim de abuzuri, de bullying. Am un... era să zic un referat, Doamne. Greu, mai greu. Am o postare pe blog făcută, cred că în ianuarie, referitor la abuzuri. Abuzuri care, da, sunt de 1100 de feluri și, nu știu, am zis, hai să vedem cine ce cum când. Am trecut prin multe. Anul ăsta fac 36 de ani, deci am ceva ani vechime. Am o experiență. Mare parte din ea mi-aș fi dorit să nu o am. Nu e ușor să vorbești de lucrurile astea. Nu mulți le cunosc. Sunt puține persoanele în care am încredere să le spun. Și ce tip de abuzuri? De la... Nu, o parte nu o să vă zic. Hai să trecem perioada asta. Abuzuri sau nu? Nu, hai, ce naiba, dacă tot am început, ok, bun. Când eram mică, abuz sexual, da. Și ca de obicei, știi, spui, nu te crede nimeni, zic că e rodul imaginației tale. Când tu la o anumită vârstă nu prea ai de unde să ai chiar așa o imaginație. Că nu e ca și când ai nu știu ce vârstă și stai și te uiți la filme porno, să fim serioși. Mai ales pe vremea mea nu exista așa ceva, deci de unde imaginație de genul? Da. Abuz, nu știu cum să clasific ăsta. Diferențele alea de, cum să zic, de statut, de hei, câți bani ai tu, câți bani am eu, din ce familie provii tu, din ce familie provin eu, ok, familie de clasă medie, n-am dus lipsă de nimic, am fost mulțumiți cu ce am avut. Rog, aici vorbesc din punctul meu de vedere, am un frate mai mare, majoritatea știți. Deci vorbesc strict din punctul meu de vedere. Nu mi s-a părut niciodată, mamă, da, visam și eu, la fel ca alți copii, că dacă aș avea nu știu ce nebunii, ce bine ar fi, și în zi de azi visez, de ce să nu zic. Da, n-am făcut foame, n-am umblat cu haine rupte, numai dacă era modă, altfel nu. Deci pe criterii de genul, de statut, de... Asta au fost în mare parte la școală și cred că foarte mulți au trecut și încă trec prin chestiile astea, diferențele astea, nu știu, sociale, nu știu cum să le zic sincer. Și nu văd de unde atâta răutate în copii, nu știu, văd acasă chestia asta, n-am idee, nu știu de unde, da, răutate, până la urmă e o răutate să faci chestii de genul, tu, unui alt copil, pentru ce? Bine, acum dacă stau să mă uit la știri și să văd ce se întâmplă în școli, sincer, nu mi-aș lăsa copilul să se ducă la școală. Mi-e frică de ce o să se întâmple. Chiar zilele trecute, că de aici am și pornit cu ideea,
în zilele trecute, nu știu ce anume i-am spus eu de grădiniță și așa a început să, nu mami, că eu nu vreau la grădiniță, copiii zic că eu sunt cel mai mic și eu nu pot să fiu supererou și de alea. Și eu, mami, dar tu poți să fii ce vrei tu, mami, atâta timp cât tu-ți dorești, poți să fii. Bun, pentru cine mai știe, domii meu are o problemă cu dermatita. Are dermatita atopică de la 8-9 luni. A rămas și cu o, nu știu, depigmentare a pielii. Și sper să-i treacă până ajunge la școală, că nu vreau să mă gândesc că să se facă bășcălie pe petele lui de pe piele. Am trecut prin tot felul de chestii la școală. Am acum foști colegi mari, influencer și așa, și stau și mă gândesc cum se purtau cu mine atunci. Și nu știu, lupul schimbă pielea, dar neracul ba. Să fie acum influencer așa de hai cu valul, hai că e frumos. Nu știu ce să zic. Nu știu, poate să se schimbe omul dacă el în sinea lui om rău, nu pot să-mi dau seama, nu știu. Bun, acum alte abuzuri au fost și din partea profesorilor. Am avut și de genul și inclusiv în facultate. Și la fel, foști colegi știu, Doamne, cum stăteam, aveam un profesor obsedat, nu așa. A prins și mama niște discuții când mă suna gen, treci examenele, te trec doar dacă vă duce capul. Și la fel, ca și în copilărie, nu cred că m-ar fi crezut dacă nu auzea ea personal la telefon. Nu știu, lucruri urâte. Parcă fiecare an a venit așa cu o experiență super negativă. Trădări de pe toate părțile. Și nu știu de ce mai am încredere în oameni, sincer. Nu știu. Le acord, din prima secundă de când îi cunosc, le acord toată încrederea. Nu că mă consider naivă, vreau să cred că se poate. Că putem fi buni, că putem fi solidari, că putem renunța la răutăți, la înjosiri, la lucruri de genul. Nu știu. Și abuzul la locul de muncă, fiindcă majoritatea din ele sunt psihice, de vorba aia. Se joacă cu bibilica până vai de capul tău. Biblica. Da, am lucrat în destule locuri încât ai zice că mama am pielea bătucită la greu. Dar, sincer, trag ca musca la rahat. Am o baftă la șefi, Doamne. Doamne, nu mai îmi da șef din ăștia, că nu știu ce mai fac cu ei. Am trecut, cum v-am zis, prin foarte multe locuri și am fost făcută proastă, handicapată sau legat de greutatea mea. Bine, acum sunt așa, pufoșenie, că na, am născut și eu totuși și pot să zic că mi-am dat foarte mult interes să revin la kilogramele de dinainte. Asta e altă treabă. Dar v-am spus, din înjurături, din a te pune la pământ de față cu clienții. Și n-am avut numai joburi la birou, deci să ne înțelegem, n-am fost vânzătoare, n-am lucrat în fabrici, în chestii. Oriunde am lucrat, mă rog, indiferent că a fost fabrică sau firmă sau nu știu, am lucrat la partea de birouri. Am fost secretară, asistentă, reprezentant marketing, operator programator, operator calculator, mă rog, funcții din astea, gen. Și am lucrat cu români, am lucrat cu străini, bine, nu ca șefi, doar români.
dar clienți, inclusiv străini, și mă înțelegeam extraordinar de bine cu ei. Cu majoritatea colegilor pe unde am lucrat, la fel, același lucru. Dar e acolo un 5% în fiecare loc, 2-3 persoane, din cauza cărora efectiv veneam plângând acasă. Nu puteam să mănânc, nu mă înțelegeam acasă cu nimeni, nu visam decât ce îmi spuneau ei, cât de tâmpită și proastă și incompetentă sunt, dar în același timp n-ar fi renunțat la mine, că cine să stea să accepte atâtea lucruri, să facă mișto pe seama ta din toate punctele de vedere, exact cum v-am zis, indiferent că e greutate, că e stil vestimentar, nu știu. Atâta timp cât eu fac treaba, de ce să-ți bagi joc de mine? Au fost destule locuri în care am luat asupra mea inclusiv greșelile altora. Am fost dată afară din cauza asta și n-am spus nici în momentul ăla nimica, băi, șeful, vezi că de fapt vina a fost al lui ăla, dar na. L-am acoperit, că m-am gândit că, băi, are omul acasă, familie, copil, deși și eu aveam. Dar ăsta e stilul meu, să iau apărarea la toată lumea, să mă gândesc eu la alții, în loc să stau pe curul meu, să mă gândesc la familia mea, la binele meu, la jobul meu, la treaba mea. Da. Am fost făcută, Doamne, cred că numai la televizor mai vezi chestii de astea. Am vreo 3 prieteni care știu în mare că am mai înregistrat și eu pe aici pe acolo. Am zis, bă, creadă omul că-s nebună. Și mulți au rămas șocați de felul că nu sunt, deși am facultate și master, nu sunt încadrată cu studii superioare, că așa e la noi, trebuie să-ți plătești angajatul, așa, poate să-ți fie el, nu știu, asistent, ce ți-o fi, și îl plătești ca pe femeia de servici. Nu-l încadrezi diferit. De ce l-ai încadrat? De ce să dai tu mai mulți bani la stat când poți să ți-i bagi în buzunar, nu? De ce ți-ai răsplăti angajatul pentru fidelitate? Pentru faptul că stă acolo și îndură și înghite în sec? Nu știu, sunt atâtea abuzuri. Mult prea multe și am trecut prin extrem de multe și nu știu, încă sunt acolo și le înghit. Stau și înghit un salar miserabil. Bine, decent, ce să zic, că stai cu minimul pe economie, nu mor de foame, dar nici bine nu o duci, noroc cu soțul, Doamne ajută. Dar în momentul ăsta am un job care îmi place. Mai are pădurea și uscături, că așa în fiecare loc, nu poți să fii compatibil cu toată lumea, nu te poți înțelege cu toată lumea. Doamne ajută, mereu m-am înțeles cu majoritatea și atunci mi-am făcut cât de cât momentele mai puțin plăcute. Am zis, hai că trece, că uite, am colegi ok, îmi place ce fac. Acum să vedem. Aștept să treacă carantina. Aștept să se schimbe ceva. Sper că toată nebunia asta să fi făcut oamenii puțin mai buni, mai umani, mai sensibili, mai dornici să ajute omul de lângă ei. Îmi doresc o echipă frumoasă, fiindcă dacă tot stai la lucru atâta mari de ore, atâtea zile pe săptămână, că practic e a doua ta acasă, n-ai, sau ce, prima, că acasă nu stai trează atâtea ore cât stai la lucru, să fim serioși. Deci, da, chiar ar trebui să fim ca o familie, să ne înțelegem, să facem lucruri frumoase,
să creștem împreună, să facem să fie bine. Să punem stop abuzurilor de orice fel. Da, nu știu. O să mai fac încă o parte la video ăsta, zilele următoare. O să vă mai dau câteva exemple de proprie experiență. Și ce să zic, hai să fim mai buni până atunci, hai să fim mai umani. Și să ne mai punem o cafea, zic. Vă pup!